Bună ziua! Sunt Cristian, hashtag o pizza bună și vreau să devin antreprenor pentru a face ceea ce iubesc, pizza, sport și vlog. După pasul 1 în care am despachetat împreună cuptorul Goznei Rockbox, vom trece la pasul 2 și vom despacheta împreună malaxorul Maxima și feliatorul Maxima. Să începem! Este foarte bine și foarte frumos ambalat. Două chingi de susținere. Acest corn probabil pentru protecție suplimentară ca să nu așeze nimeni ceva pe el, ceea ce este foarte bine. O frumusețe! Așa cum mă așteptam, este superb. Vom desface și feliatorul Maxima, după care le vom face o probă la priză. Este foarte frumos, superb din punctul meu de vedere. Acum vom despacheta feliatorul Maxima. Foarte, foarte bine ambalat. Avem aici broșură Maxima. Finisaje de foarte bună calitate. Alunecă foarte lejer. Urmează să le facem și o probă în priză. În acest moment l-am conectat la curent. Pot spune că îmi place foarte mult. Butonul merge foarte lejer. Cu aceste 3 ustensile voi găsi cea mai bună soluție pentru a deveni pizza șeful tău personal pentru orice fel de eveniment care își dorește o pizza bună.ro. Dacă v-a plăcut, vă rog, dați un follow, like, share, orice credeți că mă poate ajuta. Vă mulțumesc pentru timpul acordat.